Ediția de anul acesta Pet Expo are loc la Romaero. Iubitorii de animale găsesc de la servicii de îngrijire și tuns până la cursuri de dresaj sau accesorii. Totodată, la târg au participat și medicii și voluntarii de la primul spital pentru animalele fără stăpân. Aceștia au încurajat adopțiile și chiar au venit cu un cățeluș salvat de ei. În acest weekend la Romaero are loc o nouă ediție Pet Expo, unde, de la mic la mare, animăluțele au fost în centrul atenției. Unii chiar au atras toate privirile, iar stăpânilor ne-au făcut și nouă cunoștință cu ei. Aici avem pe Jax, este un malamut de Alaska, din rasa gigantă. Nu necesită atât de multă atenție, el e foarte liniștit. Stăm într-un apartament, multă lume se miră când aude asta, dar e crescut la apartament de când era mic. Ea este Luna. Are 1 an și 7 luni și e beagle. Ei sunt foarte prietenoși, sunt extrem de sociabili, sunt extrem de prietenoși cu copiii, dar au energie cât pentru 10 alte rase. Nu e deloc ușor pentru acești câini să arate atât de bine, iar stăpânilor îi răsfață cu fiecare ocazie. Este foarte important pentru că ține foarte mult de sănătatea lor, dar și a stăpânilor. E o chestiune care ține de igienă, nu e neapărat un moft. Ar trebui măcar 1 centimetru de blană să rămână pe corp ca să fie protejat și să aibă și confort termic. Nu la fel de norocoși sunt câinii care au nevoie în primul rând de o familie. Tocmai din acest motiv, medicii veterinari și voluntarii de la un spital pentru animale din Ilfov au venit să găsească o casă pentru animăluțele salvate. La târg a venit și Puiu, un câine care abia acum s-a reobișnuit cu dragostea oamenilor. Era plin de căpușe, are Demodex canis, are un parazit pe sub piele și practic era aproape să moară. Scopul nostru este să facem bine animale, să le găsim căsuțe iubitoare, cum o să fie și Puiu, care peste 3 luni o să fie de nerecunoscut. Tratăm anual 4.000 de cazuri foarte grave, de la terapie intensivă cu săptămânile până la fracturi, tumori. Nu e o muncă ușoară pentru cei 8 medici veterinari din spital. În total, 25 de oameni au grijă zi de zi de animăluțele abandonate. Îngrijirea lor implică timp și bani, iar pentru acest lucru au nevoie de susținerea oamenilor. În primul rând că, fiind un proiect pro bono, ne susținem din donații și vrem nu doar să-l susținem, ci să-l și multiplicăm în țară. Vrem să unim țara înaintea infrastructurii cu 7 spitale în țară și unul la Chișinău. Mai mult, împreună cu autoritățile din Ilfov au început și o campanie de sterilizare. Sunt operate aproximativ 30 de animale pe zi și ne bucurăm să vedem că cererea din partea oamenilor este din ce în ce mai mare. La târg găsiți și zone special amenajate pentru joacă, dresaj sau fel și fel de accesorii.